Dacă vrei un ton de apel personalizat pe iPhone, dar nu vrei să plătești în iTunes sau să treci prin iCloud ori aplicații externe obscure, există o soluție simplă: aplicația GarageBand. Procesul poate părea complicat la prima vedere, dar odată făcut îl poți repeta oricând cu alte melodii sau efecte audio. Singurele cerințe: melodia trebuie să fie în format MP3 sau alt format audio compatibil și să aibă maximum 40 de secunde pentru a putea fi folosită ca ringtone. Haideți să vedem și practic deschide aplicația GarageBand pe iPhone